Democrat liberal? Din partea partidului. Ați v-am conștiință de declarațiile de realizare? Nu am interesat. Ce spune domnul Băcean? Eu știu că am venit într-un partid care avea 10%, 8%, din 4 în 4 ani, 4 consilieri. L-am adus la 50% cu jumate plus un consiliu, cu primar, m-am dus primar la PDR, atenție. Din două motive. 1. Traian Băsescu, 2. Îmi plăcea Verde Laureat. Oricând și acum pe la noastră, pe tot. Și îmi face melodia asta. În rest nu comentez ce spune și ce face, treaba lui. Apropo de Traian Băsescu, ce ziceți de declarațiile de ieri ale Luca Vasilescu, care spunea că o să facă un referendum pentru a supune la vot numirea lui Traian Băsescu? Eu, Luca Vasilescu, a fost singurul parlamentar din Doș care, în momentele grele, ne-a luat apărare. Eu prețuiesc femeia, în general, femeia gospodină, mamă, bunică, chiar prostituată, așa că, deci nu pot să zic ceva de Olguța Vasilescu. Despre declarație spun doar atât. Despre inițiativa pe care spunea că o aibă. Deci, atât spun. Traian Băsescu a făcut mai mult decât orice parlamentar, orice șef de guvern solicitat pentru Craiova. Alții sunt cetățeni de onoare ai Craiovei, iar Traian Băsescu a dus portul în Craiova. Numai pentru asta merită. Dacă acceptă, vă dați seama că mai am făcut un demers, nu a primit niciun răspuns. Adică a fost primul care a pășit pe terenul american și a convins pe cei de la Ford să vină cu Craiova să investească.